Dacă tot vezi că se ascunde, tu cui crezi că îi răspunde? Of, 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 of. Dacă n-are timp să asculte, atunci ai mai bine du-te. Of, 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 of. Pe seama cui să-i lași ce simți, tu nu reziști la infinit. Pe oricine tu ai iubi, într-un final te-ar părăsi. Porți pe deget o minciună, la